Hei, salutare dragi prieteni, eu sunt Leonid și bine ați venit la acest nou vlog. Astăzi vă voi povesti cum am cumpărat o mașină inundată și dacă merită să cumperi mașini inundate de la licitație sau nu, sau cum să cumperi mașină inundată ca să nu iei țeapă așa cum am făcut-o eu pentru a doua oară. Acest lucru s-a întâmplat acum vreo 4 ani în urmă, în anul 2021. Atunci aveam și eu vreo 21 de ani, eram tânăr și am decis să cumpăr o mașină inundată care am crezut eu că o cumpăr, o repar, o vând și fac profit. Așa gândeam atunci. Dar fiindcă aveam 21 de ani, nu prea aveam experiență în domeniul mașinilor, iată că am decis să cumpăr o mașină inundată, dar nu știam cât de mult a fost scufundată în apă. Și am cumpărat un Seat Arona din anul 2019. Această mașină era practic nouă, avea vreo 5.000 de kilometri, arăta impecabil exterior și imaginați-vă dumneavoastră, văd mașina la licitație, îmi place, cu taxe achit în jur de 7.000 de euro pe ea și sun pe cineva să se ducă să o ia cu tralul. Atunci când o aduce la Galați, în România locuiam atunci, era deja noaptea, ajunge mașina la mine, deci deja cu tral am plătit în jur de 600, deci 7.650 de euro, cam așa am achitat până acel moment. Și imaginați-vă, vine mașina pe platformă, dar atunci când au încărcat-o, ei au pus-o cu forkliftul acolo, dar când s-o dau jos, deci mașina nu funcționa absolut 0%. Cum aveam cheie de la mașină, era ca și când ai o jucărie, deci nimic absolut electronic nu funcționa în ea. Imaginați-vă ce stresat am devenit eu în acel moment, mi-am dat seama că e o mare greșeală, decizia pe care am făcut-o și foarte important, uitați-vă până la ce nivel este scufundată mașina. Dacă nu vă arată exact până unde a ajuns apa, nu cumpărați mașini inundate. Vă voi povesti ce am făcut în continuare ca să știți ce să nu faceți și dumneavoastră sau cum să faceți la rândul vostru dacă vreți să luați o mașină inundată. Am căutat pe internet, am văzut pe YouTube că dacă scoți acolo de la cutie de viteze, scoți acel plastic, scoți acel mâner, acolo am găsit o siguranță galbenă, care dacă îl apeși, este un buton foarte micuț, el poți să-l schimbi manual, cum ar fi din cutia din drive sau din parking, poți să-l pui în N, în neutru și am putut să dau mașina jos. Deci când am deschis ușa de la mașină, dragi prieteni, nu fac mișto. Exact cum m-am uitat acolo la covoraș, deci era apa, cum este covorașul, era cam atât de mult apa și covorașul plutea. Deci mi-am pus mâinile în cap, un miros, nici la baltă nu miroase atât de urât și atât de închis și atât de împuțit cum mirosea în acea mașină. Ce am făcut după aceea? Uitați-vă, vă arăt poză. Am scos preșul ăla de jos sau covorașul ăla de jos din toată mașina, am scos buretele, izolația, am scos totul până la metal, am spălat totul, am scos la pământ din mașina aia, deci m-am chinuit săptămâni la rând doar să o spăl. Dar ce folos că eu am spălat-o, am făcut-o curată, în portbagaj, nici nu mai zic, acolo unde e roata de rezervă, era plină cu apă. Și imaginați-vă că a stat așa închisă, cred, vreo lună, două, din momentul când a fost dus la licitații, până a venit ziua licitației, până am cumpărat-o eu, până m-am dus și o luat-o de la parcare și până a ajuns la mine în România. Deci era groaznic, un miros foarte, foarte urât. Deci asta cred că este un lucru după care poți să cunoști dacă mașina a fost inundată sau nu, după cum miroase în mașină. Și problema cea mai mare este că eu nu am știut până la ce nivel a fost inundată, dar ea a fost inundată până deasupra volanului. Deci ea practic a fost total scufundată, dacă am mai rămas atât din acoperiș neinundat. Ce am făcut eu în continuare? În primul rând trebuie să deschizi capota și să te uiți la filtrul de aer. Am scos capacul, m-am uitat la filtrul de aer era plin de pământ, mi-am dat seama că apa a ajuns și acolo. Dar partea cea mai bună din toată această poveste este că atunci când am scos joja, care vezi nivelul de la ulei, când m-am uitat acolo, deci uleiul era cât trebuia, era la nivel. Deci mi-am dat seama că apa nu a pătruns în motor și asta era cel mai frumos lucru din toată această istorie, că măcar motorul nu era stricat. În rest, pe partea electronică era praf. Știți ce înseamnă praf? Deci total distrusă. Ce am făcut eu în continuare? Am căutat pe internet, mi-am dat seama că trebuie să cumpăr modulul, am cumpărat calculatorul mașinii și am avut mare noroc
de faptul că am cunoscut un electrician din Galați pe care îl cheamă Sami și până în ziua de azi sunt foarte recunoscător pentru tot ajutorul care l-am primit din partea lui. Deci este un electrician foarte bun care nu ia foarte scump prețurile. Am cumpărat calculatorul pentru acest Seat Arona, l-am pus pe mașină și decât puțin s-a luminat bordul, dar nimic, nu pornea nimic, nu scria nimic în bord. Mi-am dat seama că nu se potrivesc, fiindcă ele sunt codate, ele sunt programate și trebuie separate să fie. Atunci m-am dus la el, la acest electrician și mi-a scos procesorul care are 62-64 de pini, l-a scos de pe procesorul, l-a scos de pe calculatorul vechi și l-a pus pe calculatorul nou care l-am cumpărat eu de la o dezmembrare și a pus procesorul pe el și, dragi prieteni, ce să vedeți, s-a pornit bordul, s-a pornit luminile, a început să-mi arate. Acolo nu este speedometru din ăsta clasic, este speedometru digital, așa cum cunoașteți la mașinile noi. Deci era, dacă ați văzut vreodată bradul de anul nou împodobit cu toate culorile posibile, exact așa arăta bordul meu. Dacă minim vreo 20-30 de erori avea. Tot ce înseamnă module, tot ce înseamnă senzori, tot ce înseamnă partea electronică, totul era corodat, totul era praf. După aia le-am luat la rând, am zis că să pornesc motorul să văd dacă merge mașina. Am pornit motorul, mamă, un sunet urât se auzea de la motor, deci ceva, nu doresc să aveți aceeași experiență. N-am mai cumpărat de atunci mașini inundate și nici nu mai cumpăr în viața mea, nici vouă nu vă recomand. Deci după ce am pornit motorul, am încercat să o pun în drive, să merg cu ea. Deci mașina a început să zmuncească, așa parcă avea lovituri foarte puternice la cutie de viteză. După care a intrat deodată în a doua viteză și după aia a sărit direct în a patra, deci cutie de viteză era praf. Am dat jos cutie de viteze, adică am fost iar la mecanici, mi-au dat jos cutie de viteze, mi-au desfăcut, nu era murdar înăuntru, în fine nu știu ce avea, dar era stricată cutia de viteză. După aia, cred că a durat vreo jumătate de an deja, vă arăt poze, mașina deja are zăpadă, deci imaginați-vă că am cumpărat-o luna august și aici deja era anul nou, era cred că trecut de anul nou, era zăpadă. Ce să zic, am reparat un modul, câte un modul, numai electricianul știe cât de mult s-a chinuit acolo unde era corodat, a curățat, am mai cumpărat farurile la fel, nimic nu lumina, după aia am cumpărat iar calculatoarele, le-am schimbat, au început să lumineze, au început să funcționeze, deci mașina deja încet o aduceam la un nivel mult mai bun, dar la un moment dat eu am conștientizat un lucru, că eu nu aș avea cum să iau această mașină și să o vând cuiva, nespunându-i despre ce istoric a avut ea în spate, fiindcă luam atunci foarte mulți bani, luam în jur de 20.000 de euro pe ea, când investiția mea era de 8-9.000 de euro în acea mașină. Și mi-am dat seama de un lucru, că nu aș putea să fac acest lucru și că meseria de bișnițar nu este pentru mine. Și am renunțat la acel moment, deja mașina nu mai avea atâtea erori, era într-o stare mai bună, dar când te uitai la ea, orice însemna fier, orice metal care l avea pe ea, era aproape tot ruginit. Acolo unde mă refer este metal curat. Da, și am luat această decizie să pun mașina pe OLX, am scris tot ce a fost inundat, am cumpărat-o așa și așa, pornește motorul, aia nu merge, am scris totul în detaliat și am pus un preț de 8.000 de euro, nu mai știu cât. Am vândut-o în aceeași zi, spre uimirea mea, deci astăzi am pus anunțul, astăzi m-a sunat cineva, eu nici nu vreau să o văd, eu trimit șoferul direct din altă parte a României, nu vreau să zic localitatea, a venit, a luat mașina, mi-a dat 7.000 de euro în mână și a luat-o. Pierderea mea la această investiție a fost de 2.000 de euro și de atunci m-am decis să nu mai iau mașini inundate, dar din toată această experiență sau din acest bagaj de experiență pe care l-am acumulat în urma acestei experiențe, vreau să vă zic dumneavoastră că foarte mult contează până unde a fost inundată mașina. De exemplu, am o persoană apropiată care a cumpărat la fel o mașină inundată, dar la licitație arăta cu o linie galbenă până la ce nivel a fost inundată mașina și era cam cu atât deasupra pragului de la ușă, știți? Deci apa cumva a nimerit înăuntru mașinii, dar nu s-a urcat la bord, nu s-a urcat în electronică, nu a ajuns în motor sau în toate aceste lucruri. Cum a dus mașina acasă, a pornit motorul, mașina a mers perfect, nici o singură eroare în bord, nimic. Și cred că foarte mult contează ce marcă este. Seatul, cred că este o mașină așa, mai slabă în privința aceasta, fiindcă altcineva mi-a zis că a cumpărat un Hyundai, era un Hyundai Tucson, cred, a fost la fel inundată,
tot la același electrician a dus mașina care și eu am dus-o, la el n-avea erori, deci nu se deschidea un geam, deci ceva, nimic pe aici, pe acolo. În schimb, mult contează, cred că, și marca care o cumperi. Dar, dacă totuși te decizi să iei mașina inundată, să nu fie mai mult de 20-30 de centimetri mașina inundată, deci să nu se ridice apa până la faruri, să nu se ridice apa până la motor, până la bord, până la toate, până la calculator. Dar cel mai bine este să cumperi o mașină care nu a fost inundată. Ce faci dacă totuși ai cumpărat-o? Da, în primul rând, cum am zis, verifici filtrul de aer și îl schimbi. În al doilea rând, verifici joja și nivelul la ulei. Dacă nivelul la ulei nu este ridicat, atunci înseamnă că mașina nu a nimerit apă. Mai bine scoate furtunile, curăță, să fii sigur că nu a nimerit noroi sau murdărie sau apă prin filtre, prin țevile pe acolo. Curăță tot și după aia fă-ți curaj să pornești motorul dacă mașina este la acea stare și la acest nivel. Dragi prieteni, sper că această experiență vă va fi de folos și veți ști ce să faceți și ce să nu faceți la rândul dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați vizualizat acest videoclip și vă doresc numai bine. Ne revedem la următorul vlog. Pa, pa!